pastorul Brian Morgan, un artist, un poet, un apropiat al lui Traian Dorz, care va aduce în fața noastră o mărturie despre ecoul lucrării pe care a făcut-o Dumnezeu prin robul său Traian Dorz. After our dear sister Lucia shared that Christianity is not a religion, it's a fire. După ce draga noastră soră Lucia a împărtășit că creștinismul nu este altceva decât un foc, I'd like to change the title of my talk. aș vrea să-mi schimb titlul a ceea ce am să spun astăzi. Time beneath his shadow, Timpul în umbra lui, how one touch from the poet cum atingerea poetului started a fire a început, a pornit un foc and consumed a church in California. și a consumat, a ars o biserică în California. Like most of the discoveries in my life, Asemenea majorității descoperirilor în viața mea, the gift of poetry in a word-soaked world darul poeziei într-o lume saturată de cuvinte landed upon me much later than I would have preferred. m-a găsit mult mai târziu decât aș fi preferat. But as often is the case, Dar așa cum se întâmplă adesea, the wait only served to increase my capacity for joy. așteptarea nu a făcut altceva decât să intensifice bucuria. I studied economics at Stanford University Am studiat economia la Universitatea Stanford with the intention of going into business. cu intenție de a intra în afaceri. But through the ministry of Peninsula Bible Church, Dar prin misiunea Bisericii Peninsula Bible Church, I changed course and became a pastor. mi-am schimbat drumul și am devenit pastor. Shortly after Emily and I were married in 1972, La scurt timp după ce eu și Emily ne-am căsătorit în 1972, we lost our firstborn son, David Jonathan, ne-am pierdut întâiul născut, David Jonathan, 9 days after birth due to a rare enzyme deficiency. la 9 zile după naștere datorită unei deficiențe enzimatice. The following year, our daughter Jessica În anul următor, fiica noastră Jessica endured the same fate. a suferit aceeași soartă. Nothing prepared me for how to process my grief until 1988. Până în anul 1988, nu a existat în viața mea nimic care să mă pregătească pentru trecerea prin durere, When poetry found me. până când m-a găsit poezia. Of the many paths of discovery, mine was not unlike the Chilean poet Pablo Neruda. Din multele căi de descoperire, a mea nu a fost mult prea diferită de cea a poetului cilian Pablo Neruda. He writes, it was at that age poetry arrived, El scrie așa: eram la acea vârstă când poezia m-a găsit, in search of me. în căutarea mea. I don't know where or how it came from, Nu știu cum m-a găsit sau de unde a venit, but there I was without a face, dar eram acolo, fără chip, and it touched me. și m-a atins. I was at that age, Eram la acea vârstă, 37, when poetry arrived. 37 de ani, când m-a găsit poezia. On the outskirts of hell, La marginile iadului, a poet had shaped the soul of his nation to sing. un poet cioplea în inimile și sufletele națiunii lui, învățându-i să cânte. The place was Romania, the year 1988. Era vorba de România anului 1988, Little more than a year before the end of a brutal communist regime. cu mai puțin de un an înainte de căderea brutalului regim comunist. The poet was Traian Dorz, Poetul era Traian Dorz, born on December 25, 1914, născut în 25 decembrie 1914. a man of profound and abiding faith Un om cu o credință adâncă și puternică, who watched in horror un om care privea cu groază, as his beloved country was ravaged, în timp ce poporul său era devastat, raped, abuzat and left to grope alone in the darkness, și lăsat să bâșbuie singur în întuneric. her dignity stolen, Demnitatea îi fusese furată, her faith mercilessly attacked. iar credința atacată fără milă.
Working in this wasteland, Lucrând în această pustietate, God gave Dorz a voice powerful enough Dumnezeu i-a dat lui Dorz o voce destul de puternică to pierce the oppressive darkness of communist Romania de a răzbate prin întunericul opresiunii comuniste din România, and energize his silent, suffering countrymen. înviorându-i pe cei de aceeași neam cu el care sufereau în tăcere. And just as in King David's story, La fel ca în istoria regelui David, the poet would have the last word, poetul avea ultimul cuvânt, not to mention the silence after. fără a mai vorbi de tăcerea de după. Ceausescu, the dictator, and Traian Dorz both died in 1989. Ceaușescu, dictatorul, și Traian Dorz, poetul, ambii au murit în anul 1989. Ceausescu has no lasting legacy Ceaușescu nu s-a ales cu nicio moștenire from his fleeting, vulgar shadow. din umbra sa trecătoare și vulgară. But today, thousands of Romanians Dar astăzi mii de români sing Dorz's immortal songs cântă cântările nemuritoare ale lui Dorz, as the sacred expression of their faith. exprimare sfântă a credinței lor. Hearing them for the first time, Auzindu-le pentru întâia dată, I felt that I was transported to another place m-am simțit transpus într-un alt loc and another time și într-un alt timp, when one touches the face of the holy. acolo unde se poate atinge fața celui sfânt. In every resident syllable of a language I could not yet understand, În fiecare silabă a unei limbi pe care nu o puteam încă înțelege, I felt a grim energy verging on elation. am simțit o energie sălbatică care se apropia de exaltare. And then I met the man. Și apoi l-am întâlnit pe om. It was a warm summer evening in Cluj. Era o vară călduroasă în Cluj. I had just returned from a meeting Tocmai mă întorsesem dintr-o întâlnire full of song and spirit, plină de cântare și Duhul Sfânt. and I entered my host's home. Și am intrat în casa gazdei mele. As I opened the door to my room, În timp ce am deschis ușa camerei mele, I saw him standing there. l-am văzut stând acolo. Traian Dorz, Traian Dorz, 73 years of la age, vârsta de 73 de ani, a man of small stature, un om mic de statură, but he possessed a powerful presence, dar cu o prezență impunătoare, a peasant yet a king. un țăran și totuși un rege. Here was a man Aveam în fața mea un om who endured more suffering care a îndurat mai multă suferință and had swallowed more evil și a înghițit mai mult rău than I could comprehend. decât puteam eu vreodată înțelege. Seeing him, I felt conflicting emotions Văzându-l, sentimente contradictorii se luptau în ființa mea. warring within me. Repelled by my own sense of unworthiness, Dezgustat de propria mea nevrednicie, I felt like dust on the scale. mă simțeam ca un fir de nisip At the same time, I was drawn by a holy love. și eram în același timp atras de o iubire sfântă. I showed him a photograph I-am arătat o fotografie I had taken of the Roman pavement stone pe care o făcusem de pavajul roman in Israel where Pilate presented the scourged Jesus to the crowds. în Israel, unde Pilat îl înfățișase mulțimii pe Iisus cel biciuit. You can still see the crown of thorns in the pavement. Încă se poate vedea cununa de spini pe pavaj. And Pilate said, "Behold the man." Și Pilat a spus, iată omul. He took it A luat-o, and he held it with unspeakable tenderness, a luat-o și a ținut-o în mâini cu blândețe și And- fără cuvinte. and he wept. Și a plâns. Then he took me into his arms, Pe urmă m-a îmbrățișat, looked deep into my eyes, s-a uitat adânc în ochii mei and he said, și a spus, "You teach about the cross. voi predicați despre cruce, We live under the cross." noi trăim sub cruce. Then in an act of extreme tenderness, Apoi, într-un act de adâncă blândețe, he gently pressed his cheek next to mine and he prayed for me. și-a lipit obrazul cu grijă de al meu și s-a rugat pentru mine. I needed no translation. Nu am avut nevoie de traducere. Like the Apostle Paul, Ca și apostolul Pavel, he was praying se ruga that I might have strength to comprehend with all the saints să pot înțelege împreună cu toți sfinții what is the breadth and length and height and the depth of the love of Christ,
care este lărgimea și lungimea și înălțimea și adâncimea și să cunosc iubirea lui Hristos. And to know this love that surpasses knowledge. Cea mai presus de cunoștință. A love that he had come to know suffering, living under the cross. O iubire pe care el a cunoscut-o suferind sub cruce. The words rolled off his tongue in a dreamlike cadence. Cuvintele îi curgeau într-o cadență de vis. The soft timbre of his voice and pulsating rhythm seized me and tore my heart like water. Timbrul suav și ritmul vioi al vocii sale m-au atras și mi-au inundat inima. That one touch was all I ever experienced from the poet. Acea atingere a fost singura mea experiență cu poetul, But it was all I needed. dar a fost tot ce am avut nevoie. Suddenly I saw the heavens opened, unfastened, Deodată am văzut cerurile deschise and my heart broke loose like the wind. și inima a pornit cu vântul. I woke up in the middle of the night weeping, M-am trezit în mijlocul nopții plângând and I asked God to give me something of the spirit of this man. și l-am rugat pe Dumnezeu să-mi dea ceva din duhul acestui om. Returning home on the train, Întorcându-mă acasă pe tren, I had a strange sensation am avut senzația ciudată that I had been a secret witness că întâlnisem în mod secret of one of the most precious spiritual creations on the planet. și fusese martor al unei dintre cele mai deosebite creații spirituale de pe pământ. This poet was the Solzhenitsyn of Romania, Acest poet era Solzhenitsyn al României. and buried deep within my sleeping bag Ascunsă bine în sacul meu de dormit, was one of those forbidden hymnals with over 1,000 songs. era una dintre cărțile sale de imnuri interzise, cu peste 1000 de cântări. At the border, the agents tore through all our belongings, but they did not look in my sleeping bag. La vamă ne-au căutat printre toate lucrurile care le aveam, dar nu s-au uitat în sacul meu de dormit. And I smuggled it out with a promise Și o scosesem ilegal din țară cu o promisiune, that we would publish it and smuggle more copies back in. cu promisiunea de a încerca să o publicăm și să aducem mai multe exemplare înapoi în țară. A Jewish Christian in our congregation Un evreu creștin din comunitatea noastră was so moved by the love he experienced in Romania, era atât de mișcat de dragostea pe care a experimentat-o în România, he used his father's inheritance încât și-a folosit moștenirea lăsată de tatăl său to publish pentru a 20,000 publica copies. 20.000 de exemplare. Later, we published 8,000 copies of the poet's authorized autobiography. Mai târziu am publicat 8.000 de exemplare a autobiografiei poetului. And eventually, we had it translated into English. Și în cele din urmă, cartea a fost tradusă și în limba engleză. I said, finally, I can read the story. Am spus, în sfârșit, pot și eu să citesc povestea. Traian Dorz's literary achievements are massive, Realizările literare ale lui Traian Dorz sunt impresionante. and given the conditions in which he wrote, Și având în vedere condițiile în care au fost scrise, they stagger the imagination. depășesc orice imaginație. But the ultimate testimony of the poet's greatness Însă cea din urmă mărturie a măreției poetului is not found in what is written with ink, nu se găsește în ceea ce este scris cu cerneală, but what is written by the Spirit of the living God, ci în ceea ce este scris cu Duhul Dumnezeului celui viu, not on tablets of stone, nu pe niște table de piatră, but on tablets of human hearts. ci pe niște table care sunt inimi de carne. This is what gave David's poetry in the Psalms their abiding power. În aceasta constă puterea trainică a psalmilor lui David, As David's final poem testifies, precum mărturisește acesta în poemul său final. the Spirit of the Lord speaks by me, Duhul Domnului vorbește prin mine His word is on my tongue. și cuvântul lui este pe limba mea. So David's inspired metaphors Metaforele inspirate ale lui David gave shape to the voice of Israel's future kings, au plăsmuit vocea viitorilor împărați ale lui Israel, and ultimately they taught Jesus how to pray iar în cele din urmă l-au învățat pe Isus cum să se roage and to sing His praises. și cum să-și cânte cântările de mulțumire. And in many of the Psalms, În mulți dintre psalmi, David's metaphors transcend his own experience, metaforele lui David transced propria sa experiență, and they find their literal fulfillment in Jesus Christ. găsindu-și împlinirea literară în Isus Hristos. Now, because we are in Christ, Pentru că noi suntem în Hristos,
The Psalms becomes our prayer book Psaltirea devine cartea noastră de rugăciuni, and gives voice to our laments and praises. dând glas plângerilor și laudelor noastre. Now, just as David's Psalms become Israel's national treasure to the nations, Întocmai precum psalmii lui David au devenit comoara națională a Israelului, so Traian Dorz's immortal songs, cântările nemuritoare ale lui Traian Dorz they are your national treasure. sunt comoara voastră națională. What nation on earth Ce alt popor pe pământ can boast of so great se poate mândri of a spiritual legacy of sacred songs? cu o asemenea comoară spirituală de cântări sfinte? England may come close. Poate că Anglia se poate apropia Charles Wesley wrote 9,000 hymns. cu cele 9000 de imnuri ieșite de sub penița lui Charles Wesley. But as beautiful and theologically rich as these hymns are, Însă, deși sunt frumoase și bogate din punct de vedere teologic, Wesley's hymns were not born imnurile lui Wesley nu au fost născute in the crucible of unspeakable suffering, isolation, and persecution. în cuptorul suferinței, izolării și persecuției. Like honey from the rock, Precum mierea din stâncă, Dorz's songs transformed Romania's cruelest prisons cântările lui Dorz au transformat cele mai nemiloase închisori into sanctuaries în sanctuare of love. de dragoste. Every man I met Fiecare om pe care l-am întâlnit, who was with Traian Dorz in prison, care a fost închis împreună cu Traian Dorz, they testified with tears in their eyes mi-a mărturisit cu lacrimi în ochi that the happiest days of their lives că cele mai fericite momente din viața lor were being in prison with Traian Dorz. erau zilele în care erau închiși împreună cu Traian Dorz. So though I cannot critique Deși nu mă pot pronunța din punct de vedere literar, the literary beauty and brilliance of Dorz's poetry, minunăția literară a poeziei lui Dorz, I can boldly testify pot mărturisi cu umilință to the spiritual power despre puterea sa spirituală, that erupts from a purified and holy heart. care venea dintr-o inimă curățită și sfințită. As Jesus affirms, Așa cum afirmă Isus, wisdom is justified by all her children. înțelepciunea a fost găsită dreaptă de toți copiii ei. Though I never encountered the poet again, Deși nu m-am mai întâlnit de atunci niciodată cu poetul, since that day I have lived beneath his shadow din acea zi am trăit sub umbra lui, with his children and grandchildren. cu copiii și nepoții săi. And over 130 people from our church Peste 130 de persoane din biserica noastră have come to Romania au venit în România and have come under the poet's spell, și au fost prinși de vraja poetului, hearing his immortal songs, ascultându-i cântările nemuritoare, especially on the lips of children. în mod special de pe buzele copiilor. I can take an engineer from Silicon Valley Pot lua un inginer din Silicon Valley who has no emotion, care nu are pic de emoții și trăiri and he hears a 7-year-old little girl sing Dorz's poems, și ascultă un copil de 7 ani cântând o cântare de-a lui Traian Dorz and his heart breaks wide open. și inima lui se desface. That happened to everyone who came. Acest lucru s-a întâmplat cu fiecare care a venit în România. Dorz's immortal songs, Cântările nemuritoare ale lui Dorz, coupled with the fragrance of his holy life, îmbinate cu mireasma vieții sale sfinte, unleashed a spiritual force au dezvăluit o putere spirituală that baptized his disciples with unconquerable love. care i-a botezat pe ucenicii săi cu o iubire invincibilă. Their love was almost too difficult for us to receive. Dragostea lor a fost aproape prea mare și prea grea pentru ca noi să o putem primi. In those days, you were rationed 5 eggs a month. În acele zile aveai ca porție 5 ouă pe lună. And when I come down to breakfast, Și când eu vin la micul dejun there's 2 eggs on my plate. și sunt doar două ouă pe farfuria mea, It was illegal to take foreigners into your homes, deși era ilegal să găzduiești străini, but it was unthinkable to our host to have it any other way. pentru gazdele noastre era de neimaginat să nu ne găzduiască. I can't tell you the feeling of what it's like to know that your life put your close friend in jeopardy. Nu pot să vă spun ce am simțit știind că prezența mi-a pus gazdele în primejdie și viața lor. But my host didn't care. Dar gazdei mele nu-i păsa.
He was fearless. Era neînfricat. As the Apostle James writes, Așa cum scrie apostolul Iacov, the prayer of a righteous person has great power in its workings. mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Dorz's prayer for me was beginning to transform my life Rugăciunea lui Dorz pentru mine a început să-mi transforme viața and would continue to do so for years to come. și a continuat să facă acest lucru în anii ce au urmat. After escaping the clutches of the Securitate in Cluj, După ce am scăpat de ghearele securității din Cluj, they followed us into the forest, ne-au urmărit în pădure, where we conducted a second camp. unde am organizat o a doua tabără. And it was here that I experienced the explosive power of the poem. Aici am descoperit puterea explozivă a poeziei. Reflecting on Paul Celan's poem, Reflectând la poezia lui Paul Celan, I Stand, Es stand, John Felstener, who is a Stanford University professor of English and poetry, John Felstener, profesor universitar de limba engleză și poezie la Universitatea Stanford, he told me that the most a poem can do is this: afirmă că ceea ce poate face poezia la nivel cel mai înalt este to bring four worlds together să aducă 4 lumi împreună, through its metaphors and images. prin metafore și imagini. And when it does, Și atunci când reușește acest lucru, the poem becomes explosive. poezia devine explozivă. And those words are the natural world of creation, Aceste lumi sunt lumea naturalului, the political geographical world, cea a politicului și geograficului, the spiritual world, a spiritualului and you. și tu, a personalului. And suddenly I realized that all four worlds were converging on in my eyes. Deodată am realizat că toate aceste 4 lumi se îngemănau în fața ochilor mei. The very David story of David and Jonathan, Povestea și cântarea lui David, a lui David și Ionatan, and the Psalm 27 și Psalmul 27, that had shaped Jesus' story, care a dăltuit povestea lui Isus and Dorz's poetry. și poezia lui Dorz. You remember the line, "In tears of the night we composed our songs for the morning victory." Vă amintiți versul în plângerile nopții? In tears of the night În plângerile nopții we composed our songs for the morning victory. am compus cântările noastre pentru victoria de dimineață. That poetry was shaping our lives in this new setting in the hillsides of Romania. Acea poezie ne dăltuia viețile noastre în acest nou loc din România. So I came home with a strong conviction Mă întorsesem acasă cu o puternică hotărâre that we in the West că noi, cei din vest, had much to learn from our brothers in the East. aveam multe de învățat de la frații noștri din est. And I came to treasure the poem Am ajuns să prețuiesc poezia and recognize its unique power to unlock grief in the soul și să descoper puterea ei unică de a dezlega durerea din suflet in a way that does not deny it într-un mod în care nu o neagă or obliterate it, sau o șterge, but rather transcends it ci o transcede by naming it prin faptul că o numește and embracing it și îmbrățișează, in the presence of God with his people. îmbrățișează durerea în prezența lui Dumnezeu și a poporului său. Like David, I learned to write my own laments, Întocmai ca și David, am învățat să-mi scriu propriile plângeri, articulating the grief over the death of my first 2 children. articulând durerea morții celor 2 copii ai mei. And I shared them with the congregation. Și apoi am împărtășit aceasta cu comunitatea mea. Then I encouraged, Apoi am încurajat, or rather coerced, sau practic forțat, others in the congregation to write their own poems and psalms pe ceilalți din comunitate să scrie propriile cântări sau poezii, of lament and praise, de laudă sau plângere, and to offer them publicly as acts of worship. și să-i aducă în față ca închinare publică. Our experiences have become unforgettable moments, Experiențele acestea au devenit momente de neuitat, uniting us in sacred love. care ne-au unit într-o dragoste sfântă. Fragmented people begin to deal with grief head on, Oameni fragmentați au început să se confrunte întâi cu durerea, to heal, să se vindece, to participate honestly in the larger community of faith, să se implice cu sinceritate în comunitatea creștină and to walk with God in deeper intimacy. și să umble cu Dumnezeu într-o intimitate mai adâncă. Over the next 25 years, În următorii 25 de ani we made dozens of trips into Romania. am făcut peste 12 călătorii spre România.
walking alongside our Romanian friends, alături de prietenii noștri români, as they also used David's psalms and Dorz's poems în timp ce și ei foloseau psalmii lui David și poeziile lui Dorz to recover their own voices pentru a-și recupera propriile glasuri from the ashes of lives din cenușa vieților, that had been horribly crushed care au fost zdrobite în mod cumplit and disfigured beneath communism's vicious lash. și desfigurate sub biciul corupt al comunismului. In fact, experiencing the power of the poem De fapt, experimentând puterea poeziei, utterly changed my orientation as a pastor. viața mea ca pastor a fost complet schimbată. I've always been passionate Întotdeauna am fost pasionat about teaching the Hebrew scriptures in all their beauty. despre învățarea ebraică, But it never occurred to me dar niciodată nu mi-a venit gândul that teaching was only the first step in making disciples. că învățătura a fost doar primul pas spre a face ucenici. If God's chosen way Dacă calea aleasă de Dumnezeu of communicating to mankind was story and poem, de a comunica oamenilor a fost povestea și poezia, then my job as a pastor atunci misiunea mea ca pastor is to equip everybody este să le dau unelte și instrumente in the tuturor congregation celor din comunitate to be storytellers and poets. să fie povestitori și poeți. It is a gift. Este The crowning moment comes momentul încununării este cel when I step off the stage în care mă retrag de pe scenă and I listen to a symphony of voices, și ascult simfonia glasurilor, set free to be honest and true, eliberate să fie sincere și adevărate and experiencing the love of God right before their eyes. și experimentând iubirea lui Dumnezeu chiar în fața ochilor lor. It is a gift Este un dar that, as the poet Traian Dorz prayed, care, așa cum s-a rugat poetul Traian Dorz, has enlarged my heart mi-a lărgit inima to begin to comprehend the length, the breadth, and the height of the love of Christ. pentru a începe să înțeleg lungimea, lărgimea și înălțimea dragostei lui Hristos. Now, the divine humor in all of this Umorul divin în toate acestea is I work in a church este că eu lucrez într-o biserică whose population is dominated by software engineers în care majoritatea bărbaților sunt ingineri de software, who have little use for poetry. care nu au nevoie de poezie. And about half our congregation Aproximativ jumătate din biserica noastră originates from other cultures provine din alte culturi, where articulating emotions is not only discouraged, în care exprimarea trăirilor și emoțiilor nu doar că este descurajată, it is unthinkable. ci este chiar de neconceput. Yet in this hostile, rocky soil, Cu toate acestea, în acest sol ostil și pietros, the poem planted itself poezia a prins rădăcini and has become strangely treasured. și a devenit neașteptat de prețuită. Although people are scared when I show up, ask them to. Anyway. Deși oamenii sunt cam temători când apar și le cer să spună sau să scrie poezii. So I have one question for you. Așa că am o singură întrebare pentru What voi. will you do, O blessed Romania? Ce vei face tu, o binecuvântată What will Românie? Romania do with their national treasure? Ce va face România cu comoara ta națională? Since the overthrow of Ceausescu on Christmas Day 1989, De la moartea lui Ceaușescu din ziua de Crăciun din 1989, Romania has rejoiced in her freedom. România se bucură de libertate. But is Romania truly free? Dar este România cu adevărat liberă? From my perspective, Din perspectiva mea, the vast majority of Romanians majoritatea românilor define their freedom își exprimă libertatea in terms of the elusive and deceitful American dream of independence and wealth. Ca și visul american de independență și bogăție. The best of the population Cei mai buni din populație is forsaking their homeland, pleacă din țara lor, fleeing to other countries plecând în alte țări that offer better wages and a better life. care le oferă un salariu mai bun și o viață mai bună. Last summer, I was at a retreat in Lake Tahoe, Vara trecută am fost la o întâlnire în Lake Tahoe and I ran into a group of young Romanians, și m-am întâlnit cu un grup de tineri români and we invited two of them to dinner. și am invitat pe doi dintre ei la prânz. And they told us there are like 75 Romanians, ages 20 to 30, Și ne-au spus despre 75 de români de la vârste fragede până la vârsta de 30 de ani, living on the lake,
trăind în apropierea lacului, making good money, făcând bani frumoși, with no intention of coming home. cu nicio intenție de a se întoarce acasă. So when we took two of them to dinner, Așa că când i-am luat pe doi dintre ei la cină, we told them the American dream they were seeking le-am spus că visul american pe care ei îl caută is nothing compared to our experiences in Romania, nu se compară deloc cu experiența noastră în România, of being embraced by the poet, de a fi îmbrățișat de poet, of hearing the heavenly oboe, de a auzi oboiul ceresc, of adopting children, de a adopta copii, of encountering angels in cornfields, de întâlnirea noastră cu îngeri în lanul de porumb and being swallowed by a love și fiind înghițit de o dragoste so wonderful we can't stop crying. așa de minunată încât nu ne putem opri din plâns. Those two young men left stunned. Acei doi oameni au plecat uimiți și șocați. I met Traian Dorz in 1988 in Cluj, L-am întâlnit pe Traian Dorz în 1988 în Cluj. and after 25 years, Și acum, după 25 de ani, I feel utterly privileged mă simt foarte privilegiat, as a foreigner ca străin, to be here at a symposium să mă aflu aici, la un simpozion, to honor the poet and his poetry. care îl onorează pe poet și pe poezia lui. I just leave you one challenge. Vreau să vă dau o singură încercare. My friend John Felstener Prietenul lui meu, John Felstener, spent 17 years i-au trebuit 17 ani translating your poet, Paul Celan, să traducă pe poetul vostru, Paul Celan, from German to English. din germană în engleză. He gave as much care in translation A dat atât de multă atenție în traducere as people do translating the Bible. ca și cum dau oamenii atunci când traduc Biblia. And I'm blessed Iar eu mă simt binecuvântat by his efforts. de aceste eforturi ale sale. But tragically, Dar în mod tragic, Celan never discovered the mystery Celan nu a reușit să descopere niciodată misterul of an indescribable love dragostei incredibile, available to those that live under the cross. disponibilă celor care trăiesc sub cruce. Like the Canaanite woman in Mark's Gospel, Asemenea femeii cananience din Evanghelia după Marcu, I came to Romania as a foreigner, am venit în România ca străin, distraught over the death of my son and my daughter. copleșit de moartea fiului și a fiicei mele. And not knowing Romanian, Fără să cunosc limba română, I had no capacity nu am avut capacitatea to feed my thirsty soul on the poet's feast. să-mi astâmpăr sufletul însetat la ospățul poetului. But by God's grace, I got a crumb. Dar prin harul lui Dumnezeu mi s-a dat o firmitură. And with that crumb, Cu doar o singură firmitură, I was able to name my grief, am fost în stare să-mi Tran- identific durerea, transcend my sorrow, să-mi transcend jalea. and just as the poet prayed, be swallowed by the love of Christ. Și așa cum s-a rugat poetul să fiu înghițit de dragostea lui Hristos. And in the process of losing two children, Iar în procesul a pierderii a doi copii, I gained a nation of children am câștigat o națiune de copii, whom I love as my own. pe care îi iubesc ca și pe proprii mei copii. Just think, oh blessed Romania. Doar gândește-te tu, o binecuvântată Românie. What would happen if you translated Dorz's poems Ce s-ar întâmpla dacă ai traduce poeziile lui Dorz and gave your national treasure to the nations? și ți-ai da comoara națională națiunilor, To Egypt, to Syria. Egiptului și Siriei? They don't need American weapons. N-au nevoie de arme americane. They need the poet's spiritual life. Au nevoie de viața spirituală a poetului. I tell you, the coastlands eagerly wait for his law. Vă spun, neamurile vor nădăjdui în legea lui. For as Traian Dorz said, Pentru că, așa cum a spus Traian Dorz, man cannot live without poetry. omul nu poate trăi fără poezie. From everyone in California, we say, te iubim. Pentru toată lumea în California vă spun, vă iubesc.